Bună ziua, sunt la Grill Expo, la Casa Vlăsia, Znagov. Pe acolo este intrarea. Aici sunt niște standuri. Sunt cei de la Canam cu niște exponate. Aici este zona de artizani în acest cort. Aici acest domn sculptează live. Foarte fain, vremea este superbă. Uite ce lac fain. Dar uite-l pe ăla acolo, ce face oare acolo? Ia să mă duc să văd ce face aici. Salutare! Bobby! Salut, Mariane! Ce faci, domnule? Uite ce să fac. Te salut! Un pic obosit. Ce ai pățit? Ai muncit? Am muncit că, evenimentele sunt grele și acum de dimineață ce pot să fie mai frumos decât să stai lângă un lac, un pic de soare, un pic de mic dejun. Dar ce faci aici? Ia loc! Așteptam un prieten. Ești Facem un mic dejun. cu niște chestii faine pe aici. Bă, asta trebuie să-l gust. Ia, te rog, ia Ce gustă. este asta aici? Băi, asta e o pastramă de vită făcută crud-uscată, făcută handmade de un prieten foarte bun de-al meu bestială. din Anglia, Alexandru știu. Stoica, Da, știu. de la Smokehouse. Hai Da. să-ți dau și niște... Am niște chestii aparte aici. Să dai și din ăsta. Uite cam aici. Să-ți dau și de ăsta să guști, un Kaiser. Și asta ce este? Bă, ăsta e un sos, tot așa artizanal, făcut tot de un prieten de-al meu, șef Sosin. Care l-am văzut ieri, are stand aici. Da, așa, și care face sosuri iuți, dar face sosuri iuți... El și-a dezvoltat pasiunea lui pentru sosuri și le face la un alt nivel. Sunt sosuri baricate prin butoaie de vin, de coniac, de... Și o să-ți dau să gust să vezi ce se întâmplă. Hai să punem aici un pic. Spun sincer, parcă eu sunt cu camper, uite, pe partea aia acolo, dacă vezi, după lac, suntem cu camperele acolo. Bă, dacă... Păi te aștept aici, pe la noi, pe la Cuțitari. Cred că mai vin, mai stau o zi, cred. Ne scuzați vocea. Mariane, ia și gustă. Ia să vedem. Un pic de așa cu un pic de așa. Aici Ia să am vedem. un babic de Buzău și aici am preșcoi originali. Îți dau și de ăștia, dar ăștia nu prea se asociază cu ăștia, cam unde sunt iuți. Ce fain e. Sosul Da, ăsta fac treabă bună băieții ăștia și Alex și Sosin. Hai să-ți dau și niște babic de ăsta. Să guști. Ăsta ți-am zis babic, handmade, făcut tradițional, știi că babicul vine de la Buzău. Da. Ăsta e făcut exact în Buzău, de un prieten de-al meu, tradițional. Așa și ăsta nu merge cu pe sosul noi, ăla. că e iute deja, dacă vrei să-i mai dai iute. Da. Bă, incredibil. Da, e altceva față de... Dacă știi cum arată babicul din comerț, n-are nicio legătură cu culoarea, cu nimic. Da, toate chestiile astea. Eu îl urmăresc pe băiatul ăsta din Anglia cu... Alex? Da, e un tip foarte pasionat, foarte mișto. El, la fel, ca și băiatul ăsta cu sosurile, ca și mine, cu cuțitele. Noi am avut pasiunea asta pentru diverse și din pasiune am dezvoltat pasiunea și a devenit ușor un business. Sper că nu dai și la pescuit. Băi, aș vrea că e plin de pește aici. Da? Aș vrea, da, din păcate suntem la eveniment și trebuie să avem grijă de eveniment. Da. Ce-i cu utilajul ăsta? Care utilaj ăsta? Ăsta. Băi, ăsta este cuțitul care m-a însoțit pe mine de 6 ani de zile. E singurul cuțit pe care l-am făcut și nu l-am vândut pentru că e cuțitul meu emblemă. Cu el am fost cam peste tot pe unde am umblat în țara asta. Cu el am participat și la șef la cuțite. Și e cuțitul meu de suflet și care îmi trezește foarte multe amintiri. Și bănuiesc că asta e teaca, nu? Da, și asta este o teacă făcută special de un coleg de-al meu. E în relief? Da, este un carving făcut în relief și pe față și pe spate. Ai văzut, suntem la lac, avem și peștele aici. Da? Dar teaca asta, dacă te uiți la ea, bună dimineața, teaca asta, dacă te uiți la ea, nu-ți spune nimic dacă nu-ți spune o povestea din spatele ei. Așa, ia spune. Și povestea din spatele este în felul următor. Ca și mine și tu, deja avem o vârstă, am acumulat în viața asta ce-ți rămâne sunt amintirile în principiu și experimentele. Clar. Ceea ce ai trecut tu prin viață. Eu de mic mi-a plăcut pescuitul, da, de mic m-am dus pe baltă, în delta de la 3 ani. Mi-a plăcut să călătoresc, să umblu cu piciorul, nu cu caravanul. Și acum
vârsta înaintând, ușor, ușor limiteze aceste călătorii din simplu motiv că nu se mai poate. Pentru unii nu se mai poate, pentru alții se poate. La un moment dat se limitează, ușor, ușor, hai să fim fair play și ușor, ușor, odată cu vârsta începem să le limităm. Și atunci băiatul ăsta aici este un pescar, dar dacă te uiți foarte atent la el, pescarul, omul ăsta, da, nu pescuiește. Lanseta lui e cumva în spate, vezi? El nu pescuiește, n-are nicio treabă. Da? Și stă așa și se uită în zare. În zare. Pur și simplu se gândește la viața lui, la evenimentele pe care le-a petrecut și amintirile frumoase care au rămas în minte. Și de-aia ăsta e cuțitul care mă însoțește pe mine cam peste tot și pe care eu îl iubesc din toate cuțitele mele cel mai mult pentru că are poveste. Am înțeles. Și celelalte pe aici? Astea sunt câteva piese făcute de mine, am și aici o piesă făcută de un coleg de-al meu și un prieten foarte bun de-al meu, Cătălin Minuta. O să ți-l prezint și pe el. Ăsta e un cuțit făcut de el. Faină și sculptura asta. Da, ce vezi tu aici sunt cuțite făcute nu de mine, ci de mine și de alți colegi de-ai mei. Sculpturile, pentru cine nu știe, nici nu trebuie să mai spun de cine sunt făcute, că știe toată lumea de cine sunt făcute. Numele lui Alexandru Blaj și este, din punctul meu de vedere, cel mai bun sculptor în os din România. Ideea este că vorbim despre artizan și vorbim despre artizan, nu vorbim doar despre mine, pentru că, ok, eu fac cuțite, dar n-aș putea să fac niște cuțite la un anumit nivel de unul singur, da? Exact cum ți-am arătat. Aici teaca e făcută, uite, aici e o teacă făcută de, cum ți-am explicat, de un băiat de la Brăila, Iancu, da? Aici am o altă teacă făcută de Victor Pictor, da? Sculpturile de Alexandru Blaj, da? Deci este o colaborare pentru a scoate niște piese unicate, niște piese speciale, da? Și cutiile astea? Cutiile sunt cutiile pe care eu le dau la cuțitele mele. Asta e tot o teacă făcută de Iancu. Și aici avem un alt cuțit. Tot de la lama este făcută de un prieten de-al meu, asta are o istorie. Oțelul din care este făcută lama se cheamă uț și este de fapt rețeta tradițională de care spune toată lumea despre damascul pierdut. Toată lumea știe despre damascurile astea, care sunt împăturite de genul ăsta, dar de fapt damascul tradițional nu arăta așa. Damascul tradițional era făcut dintr-un monostil, adică dintr-un singur oțel și modelul ăsta foarte fin pe care îl vezi tu pe lamă se dezvolta din cauza carburilor dinăuntru lui. În lumea asta există cam 36 de oameni care au reușit să facă acest oțel de damasc rețeta pierdută. Ce înseamnă rețeta pierdută? Înseamnă ca înăuntru oțelului să folosești doar elemente naturale. Adică dacă tu vrei să iei, nu știu, siliciu, da? Nu iei siliciu. Extrai siliciu dintr-un element natural, ca de exemplu nisipul sau scoica. Da? Am înțeles. Unul dintre acești 36 de oameni este român. Ce interesant. Că e și prietenul meu. Da? Foarte și aici avem un cuțit din acest uț. Da? El nu spune mare lucru dacă te uiți la ea, că nu este atât de bling-bling ca astea. Numai că acest oțel are istorie și se face foarte greu. Adică este foarte greu să ajungi la acest oțel. Și, mai ales cred că e mai mult pentru specialiști, să zic așa, dar asta nu vreau pentru, să spun, pentru nu toată este lumea. pentru toată lumea, pentru că lumea nu înțelege de fapt de ce este atât de special. Ce îl face pe arată, că nu e bling-bling, nu-ți arată nimic. Zi-mi așa, în mare, știu că ai o comunitate de artizani, cam unde se învârt prețurile, grosomodo, o medie, nu specific. Știu că unul poate costa mai mult datorită mânerului, datorită lamei. Dar sunt multe elemente care fac prețul unui produs artizanal și o să-ți spun o istorie nu de la mine, o să spun o istorie asiatică, da, din Japonia, despre ce înseamnă handmade și cuțitele handmade. Eu în ultima perioadă aduc și o serie de cuțite japoneze, de import din Japonia. Și, din păcate, noi nu avem cultura lor să înțelegem ce înseamnă
la adevărata nivele handmade. De exemplu, eu am 2 cuțite din același oțel. Deci fix același oțel, același aliaj, același mâner, cumva similare ca și formă, ca și dimensiune. Da? Bun. Unul este făcut de un artizan din Japonia, care este la 6-a generație de artizani, da? Și unul este un semi-industrial. Diferența dintre ele două este prețul. Da? Materialul e același, numai că prețul e de 3 ori mai mare la cel artizanal. De ce? Odată că este făcut handmade și ca și handmader nu ai cum să scoți, să fii atât de, să-ți faci atât de bine bugetul ca un industrial sau semi-industrial, plus că este numele. În Asia foarte mult ține de nume. Așa, revenind la noi. Un cuțit este foarte, prețul lui nu este dat neapărat, ci este dat normal și de materiale, este dat și de finisajele pe care le faci, este dat și de omul pe care îl face, că este normal. Să zicem, cineva care, să zicem, face treabă foarte bună, dar acum a început, da? Bun, a învățat, s-a perfecționat și face un cuțit foarte bine. Nu poate să, adică poate, dar nu o să-l vândă, da? Să-l pună la același preț cu un artizan care deja este în piață. Pentru că artizanul ăla îl cunoaște lumea. Și atunci, cumva, el, ca să-l cunoască lumea, a investit. A investit în el, a investit în imaginea lui, a investit în evenimente și cumva investițiile astea nu poți să le faci numai de la tine. Cumva trebuie să se întoarcă într-un beneficiu. Și atunci sunt diferențe de preț la materiale, la lucrare în sine, cât de customizată e lucrarea, da? Că eu fac custom, deci să nu încurcăm custom-ul cu handmade. Am anotat pe engleză. Custom înseamnă făcut unicat, da, pentru tine, e produsul tău, doar al tău, și handmade e făcut manual. Ambele sunt manual, numai că unul e făcut pentru tine. Ăla care e făcut pentru tine costă mai scump. Da, am înțeles. Bobby, mulțumesc tare mult pentru cu mare drag. Timpul acordat. Dar nu e nicio problemă. O să închid aici că să închizi camera să ne apucăm de treabă. Exact. Da. Bine. Bine, așa că, dragilor, te mai aștept pe la mine. Da. Uite cum arată carnea asta din nou. Uite cum arată. Da. Foarte, foarte fain arată. Da. Bine, Bobby, mulțumesc încă o dată. Drag, Toate Mariano, cele bune, numai bine. Sănătate.